Bine v-am găsit! E timpul știrilor și emisia primului postnistrean de televiziune este continuată de redacția moldovenească. La ședința Guvernului a fost discutată metoda de simplificare a formării brevetului individual de antreprenoriat. În capitala Nistriei, începând cu noul an de studii, vor începe a activa noi clase de profil. La uzina de conserve din Kamenka e întoi conservarea porumbului dulce. Colaboratorii organizațiilor de ocrutire a sănătății, a instituțiilor penitenciare, izolatoarelor de anchetă și de întreținere temporară și alți muncitori care în timpul serviciului contactează cu bolnavi de tuberculoză vor primi suplimente la salariu în sumă de până la 30 de niveluri de calcul al salariului minimal. Această decizie a fost primită în cadrul ședinței Guvernului. Cei care contactează direct cu bolnavi de tuberculoză primesc suplimente în sumă de 30 de niveluri de calcul al salariului minimal. Cei care mai rar contactează cu bolnavii categoriei date primesc mai puțin. La aceeași ședință, membrii Guvernului au discutat și metoda de simplificare a formării brevetului individual de antreprenoriat. Până acum, acesta era făcut pentru o perioadă de o lună. Acum însă, Ministerul Finanțelor le propune antreprenorilor să-l facă pentru un an, iar plata să fie introdusă lunar. Între timp, prețul brevetului rămâne neschimbat. Se propune ca contribuabilul să vină în inspectoratul fiscal până la 1 ianuarie. El primește brevet pentru un an, iar îl achită pe tot parcursul anului. Noi primim informația despre achitarea brevetului, după ce acesta, potrivit legii, se consideră prelungit. Astfel este economisit timpul antreprenorilor și micșorate rândurile în inspectoratul fiscal. În caz dacă antreprenorul într-o lună oarecare n-a achitat brevetul, acesta automat se consideră anulat, până nu va fi introdusă plata. Pe lângă aceasta, s-a propus excluderea din sistemul de brevet a câtorva tipuri de activitate. Unele dintre ele sau sunt nerentabile sau necesită norme de securitate mai înalte. Aici este vorba despre piesele auto, producerea și vânzarea materialelor de construcție, lucrările tehnico-sanitare și de sudare. Continuăm ediția. Adunarea posesorilor cotelor de pământ din satul Cremenciuc cu arendatorii, reprezentanții administrației de stat Tiraspol și Dnestrovsk a fost organizată cu scopul de a determina numărul concret al cotizanților, de cât pământ arabil dispune localitatea și a aduce la cunoștință proiectul de lege despre remunerarea cotizanților. Astăzi toți au avut ocazia să-și expună observațiile și propunerile sale. Mai bine de 15 ani, cotizanții, beneficiarii de pământ și reprezentanții organelor de putere caută ieșirea din situația creată. Însă la un numitor comun așa și n-au ajuns. În luna martie, prezidentul țării a menționat că soluționarea problemei în cauză se mișcă cu pași lenți, cu toate că conducătorul statului a trasat în fața Comisiei Interdepartamentale sarcina de a elabora proiectul de lege respectiv. Astăzi, la adunarea cotizanților, s-a vorbit despre reglarea relațiilor dintre antreprenori și posesorii de cote. În anul 2012, administrația de stat a depus eforturi mari pentru a soluționa problema în cauză în această localitate. Au fost înfăptuite variate negocieri între arendatori și posesorii cotei. Au fost încheiate contracte și pentru prima dată pe parcursul ultimilor 20 de ani cotizații au fost remunerați. În Cremenciuc, din luna martie, a fost efectuată reînregistrarea posesorilor cotelor de pământ. Astăzi, acest proces practic este finisat. În această perioadă, circa 700 de locuitori ai satului Cremenciuc au prezentat pachetul necesar de documente. În așa mod, specialiștii au creat un registru unic de stat. În anul trecut am încheiat contract și am primit câte 50 de kilograme de grâu de la fiecare hectar. Pământul meu este prelucrat de către antreprenor. În anul curent încă nu ne-a anunțat cum ne va achita, însă sper că plata va fi numai mică în comparație cu anul trecut. Asemenea, adunări la Cremenciuc au avut loc nu o singură dată. Cotizanții deja s-au clarificat cui vor da pământul în arendă și așteaptă de la antreprenori ca ei să-și îndeplinească obligațiunile. În capitala Nistreniei, începând cu noul an de studii, vor începe a activa noi clase de profil. În decursul mai multor ani, clase cu profil informațional-tehnologic și fizico-matematic funcționează în școlile numărul 2, 9 și 17. În procesul dat au început a se include și alte instituții. Se planifică reluarea activității claselor cu profil socio-umanitar în școala medie numărul 12 și 16.
Studiile profesionale vor permite crearea condițiilor de învățământ în conformitate cu profesiile elevilor pentru viitor. Se planifică deschiderea în unele școli a profilului chimie-biologie, social-umanitar, social-pedagogic. Doresc să atrag atenția anume la profilul social-pedagogic, deoarece actualmente politica cadrelor în sistemul educației are nevoie de tineri specialiști și deschiderea unei asemenea clase va fi îndreptățită. Școala numărul 9 este una din primele care a fost transferată la învățământul de profil. În ultimii 4 ani, 8-9 medaliști sunt absolvenți ai unor asemenea clase și este un rezultat bun. În anul curent, noi deschidem încă o clasă de profil informațional-lingvistic. Pentru a nimeri în asemenea clase, elevii au susținut examenele la informatică, limbile rusă și engleză. În condițiile de trecere la economie de piață, este necesară elaborarea proiectelor profesionale de orientare a tineretului, care contribuie la formarea structurii cerințelor populației la serviciile învățământului de profil în conformitate cu piața de muncă. Любовь Кожухар, Игорь Харламов, Primul Nistrean. În anul curent vom marca 23 de ani de la fondarea Republicii Moldovenești-Nistrene. Recent a avut loc prima ședință a Comitetului Organizațional Bender, la care au fost puse în discuție activitățile ce se vor desfășura în ziua de 2 septembrie în oraș. La Bender, activitățile dedicate Zilei Republicii își vor lua startul încă până la 2 septembrie. De la 23 august, pe strada Lenin, la intersecția cu străzile Kalinin și a comunismului, se va desfășura iarmărocul școlar. Aici părinții le vor putea procura copiilor toate cele necesare pentru anul de învățământ. Organizatorii vor ține la control prețurile pentru ca ele să fie moderate, pentru comoditatea tuturor. În zilele de 30 și 31 august, pe strada Sovietică, se va deschide iarmărocul agricol. Tot aici vor evolua cu melodii populare colectivele folcloristice orășenești. Alături vor funcționa cafenelele în deplasare. Acestea vor fi ca și în anul trecut colectivele populare îndrăgite. Astfel le vom produce o deosebită plăcere orășenilor și oaspeților Benderului. În zilele marcării aniversării a 23-a de la fondarea Republicii Moldovenești-Nistrene, muzeile din oraș vor organiza Ziua Ușilor Deschise. În scoarul Comsomolului Leninist se va desfășura expoziția tradițională a florilor, unicală în Republică, iar Piața Eliberării, pe parcursul întregii zile, va găzdui diverse colective de creație. Vor fi și spectacole pentru cei mai mici, va evolua circul orășenesc, vor fi prezentate exerciții demonstrative ale sportivilor, focurile de artificii vor încununa sărbătoarea. Programuri concertistice vor avea loc practic peste tot în oraș, în toate cartierele Benderului. Le-am programat luând în considerație doleanțele orășenilor. Nu vor lipsi la Bender în anul curent nici hanurile naționale. Aici vor prezenta melodii populare, bucatele naționale, reprezentanții tuturor naționalităților. Administrația roagă ca această idee să fie susținută de producători și întreprinderile alimentării publice. La uzina de conserve din Kamen, ca curentul sezon de prelucrare a materiei prime se desfășoară organizat și practic fără întreruperi. Deja sunt fabricate 5 milioane borcane cu mazăre verde boabe. Acum e întoi conservarea porumbului dulce. Circa 400 de hectare curent au fost semănate cu porumb dulce. De creșterea lui se preocupă angajații uzinei de conserve și unul din agrarienii raionului. Tehnologia însămânțării culturii, respectată astă primăvară, acum le dă posibilitate să recolteze păpușoiul eșalonat, după cum se coc știuleții. Combina uzinei începe ziua de lucru dimineața de vreme și strânge roada până la miezul nopții. Acest regim de muncă îi permite să asigure linie de prelucrare a porumbului cu necesarul volum de materie primă. Vărăbătă-nă уже порядка 600 тысяч. Deja sunt fabricate circa 600.000 de borcane cu porumb dulce. Recoltarea continuă, majorăm tempourile. Calitatea materiei prime ne convine. Sperăm că și uzina și furnizorul se vor isprăvi cu sarcinele trasate. Obiectivele întreprinderii pentru curentul an prevăd fabricarea 4 milioane de borcane de porumb dulce. Specialiștii uzinei relatează că deja au intrat în ritmul normal de lucru. Acum materia primă se prelucrează în trei schimburi. Curent, lucrul e organizat normal. Am fabricat vreo 5 milioane de borcane cu mazăre verde. Acum porumb este îndeajuns. Și munca și salariul e normal. Câștigul zilei constituie circa 100 de ruble. Grație creditelor eliberate, primăvara a fost posibilă revizia totală și reparația liniilor de prelucrare a materiei prime. De aceea, acum, mari probleme în funcționarea utilajului nu apar.
Prelucrarea porumbului dulce a luat start cu două săptămâni înainte de termenele fixate. Agrarienii relatează că soiurile de porumb, care se coc mai târziu, vor avea o roadă mai bogată. Dar angajații uzinei sunt gata să prelucreze tot volumul de materie primă furnizată. Sezonul de conservare a păpușoiului dulce va dura încă vreo lună și jumătate. Slobozia, Dnestrovsk, Grigoriopol. Zilele acestea, Pridnestrenia trece calea crucii. Ea a fost inițiată de către Mitropolia Chișinăului și a întregii Moldove cu ocazia celor 200 de ani de la fondarea ei, marcați în anul curent. Au participat la procesiunea sfântă aproximativ 100 de persoane, bătrâni și tineri, mame cu copii mici în brațe. Ei merg cu rugăciunea pe buze. Se roagă pentru sănătatea apropiaților săi, a rudelor, pentru bunăstarea și pacea țării în care trăiesc. De câțiva ani deja Moldova se adoptează așa legi anticreștine. Aceste legi anticreștine vin din Europa. Noi vrem ca conducătorii noștri să nu fie robi a Europei, dar slugi a acestui popor. Dar ca aceasta să fie, Domnul trebuie să le deschidă mințile, să le deschidă viziunea. În decursul unei zile, participanții căii crucii parcurg 15-20 de kilometri. Ei au făcut popas în satul Vinogradnoi, raionul Grigoriopol. Sătenii preventiv au pregătit pentru ei loc de odihnă și o masă bogată cu bucate naționale. La fel, locuitorii s-au închinat în fața icoanei Maicii Domnului, ce urmează cu procesiunea pe teritoriul ambilor țări. Fiecare dintre noi suntem păcătoși, avem păcate și pentru iertare păcatelor trebuie să facem și fapte bune, rugând pe Dumnezeu și Maica Domnului că este mai aproape de noi. Sperăm ca rugăciunile noastre să fie auzite. Calea Crucii va dura timp de 50 de zile. În această perioadă, participanții urmează să parcurgă sute de kilometri. Procesiunea va finisa în ajunul sărbătorii acoperământului Maicii Domnului. Atât pentru această ediție. O zi bună în continuare tuturor. La revedere! Potrivit meteorologilor, mâine 8 august se așteaptă norări variabile, fără precipitații. Vântul va sufla din nord cu viteză de 5-8 metri pe secundă. Valorile termice vor indica noaptea la nord plus 17 plus 19 grade, ziua 31-33 de grade. Noaptea în capitală plus 18 plus 20, ziua plus 32 plus 34 de grade.